Salut prieteni, eu sunt Ionuț și în tutorialul de astăzi vom vorbi despre placa video. O scurtă definiție, generalități, tehnologii implementate pe aceasta, componente, performanța ei, în funcție de modelul ales și vom vedea de ce este atât de necesară o placă video într-un sistem performant și nu numai. Placa video este un card de expansiune a cărei funcție este aceea de a genera imagini către un monitor. Pot spune că este responsabilă cu afișarea imaginilor pe ecranul monitorului. Ea este a doua componentă după procesor care determină performanța unui calculator și de aceea în cazul ei este recomandat să nu facem economie atunci când o cumpărăm, să încercăm de fapt lucrul acesta, să analizăm bine în momentul în care vrem să alegem și să verificăm dacă este compatibilă cu cerințele noastre. Adică dacă vrem o placă video mai performantă pentru jocuri, dacă avem de gând să lucrăm foarte mult cu procesare video, codări, decodări, convertiri, tot ce ține despre 3D, alte chestii greoaie, sau nu ne interesează jocurile de generație nouă, lucrăm doar pe net, edităm text și chestii mai simple. Placa video va accelera operațiile de calcul, reducând drastic sarcina de lucru a procesorului, acelui cu grafică internă, procesorul calculatorului. Puterea de calcul a procesoarelor grafice a crescut foarte mult în ultimii ani, motiv pentru care numărul de tranzistori utilizați la construirea chipurilor grafice depășește cu mult numărul tranzistorilor folosiți în unitățile centrale de procesare, GPU. Când mă refer la GPU, înseamnă că mă refer la grafica, procesorul grafic de pe placa video, iar CPU, procesorul calculatorului, procesorul de pe placa de bază. Deci CPU, procesorul, GPU, procesorul de pe placa video. De exemplu, ca să vă faceți o idee, în procesorul grafic utilizat de Nvidia pe plăcile GTX 580 sunt aproximativ 3 miliarde de tranzistori. Să zicem, ține minte 3 miliarde de tranzistori în chipurile de la o placă video de clasă medie, să zicem chiar acesta care am imagine, un GTX 560. Se folosesc aproximativ 2 miliarde de tranzistori. Asta ca să vă faceți o părere despre diferența dintre ele. 3 miliarde, 2 miliarde, să zicem, la un procesor pentru desktop, la un CPU, să zicem, să alegem de exemplu, un Sandy Bridge, chiar un quad-core, asta o grafică internă, sunt folosiți aproape 1 miliard, în jurul la 1 miliard de tranzistori la un procesor. Ce să vă mai zic, cred că vă dați seama că între 3 miliarde, 2 miliarde și 1 miliard sunt niște diferențe enorme. Spre deosebire de procesoarele desktop care sunt folosite pentru un uz general, procesoarele grafice, GPU-urile, sunt optimizate pentru calcul paralel pe multiple seturi de date. O altă diferență majoră între CPU și GPU constă și în modalitatea de acces la memorie. CPU-ul folosește, din câte știu, între 1 și 4 canale de memorie, câte 64 de biți lățime fiecare, în timp ce GPU-urile, vorbind de procesoarele plăcilor video, pot folosi până la 8 canale de memorie paralele, fiecare a câte 64 de giga. Și să nu uităm că plăcile video folosesc și o memorie de tip GDDR, cu una-două generații în avans față de memoriile principale folosite la PC-uri. Sunt niște memorii extrem de rapide. Puterea, dacă ar fi să vorbim despre puterea plăcii video, pe care, bineînțeles, o resimțim și în preț, constă în capacitatea ei de a oferi animații cât mai fluide, mai cursive, eu știu, fără sacadări, atât în redarea grafică, eu știu, cât și în funcțiile 3D pe care le are încorporate. Aici aș vrea să vorbim puțin și despre tehnologiile incluse. Tehnologiile moderne apărute la plăci, mai ales la Nvidia, care este cel mai renumit pe plan mondial producător de plăci video. Cea mai importantă ar fi
CUDA. Aș vrea să vorbiți puțin despre CUDA. Această tehnologie nu este chiar de curând implementată, dar de ea pot beneficia cel mai mult aplicațiile care au de procesat multiple seturi de date, precum procesare video, procesare imagini, conversii de toate tipurile. Aici vorbim de programe greoaie care au nevoie de o putere de calcul foarte mare. CUDA mai este folosită și pentru efectuarea de calcule privind fizica și dinamica, folosind tehnologia physics. Aș vrea să vorbim și despre aceasta, că este destul de importantă, chiar foarte importantă. Am pregătit chiar și un clip în care vă exemplifică clar despre ce e vorba. Cu ajutorul acesteia, diverse elemente grafice din jocuri pot dobândi mișcări mai naturale, fluidizate, realiste. Tehnologia îmbunătățește controlul asupra personajelor și interacțiunii dintre obiecte. Aș vrea să vă spun că este o mare diferență. Haideți să deschid chiar clipul și o să vorbesc pe fundal. Foarte interesant. Urmărim o diferență la o placă video, niște jocuri cu tehnologia physics pe off, în colțul din dreapta, și pe on. Uitați, de exemplu, aici se observă steagurile, acolo nu se observau aburii aceștia pe physics off, practic nici nu se observă ceața de pe fundal. Vă dați seama că e vorba de grafică într-un joc, nu observați elementele astea, pur și simplu nu se văd. Vă trebuie, bineînțeles, și o placă să suporte, o placă video să suporte tehnologia asta, să aibă physics-ul implementat. Sunt chiar și lucruri, obiecte pe care nu le observăm. Uitați, de exemplu, când acesta trage în peretele acesta tencuiala, pur și simplu se vede cum cad bucăți de tencuială din perete. Cu physics off, practic, nu se observă, pur și simplu. Sunt lucruri extraordinare, sunt detalii pe care nu le observăm. Mirror's Edge, da, un joc super, a apărut, dacă nu mă înșel, acum un an. Uitați, nici nu se observă aceste fâșii de plastic. Nu apar, pur și simplu, fără a avea activat physics-ul, de exemplu, sau indicatoarele acestea de aer, de vânt. Nu sunt, lipsesc pur și simplu obiecte mai mari, nu numai cioburi sau hârtiuțe care zboară. Uitați, aici nici nu se observă, nu sunt hârtii, pur și simplu. Și mai sunt diferențe mari. Deci cam tot ce este grafică în amănunt, fum, praf, uitați, nu există pur și simplu. Este un lucru excepțional. În continuare aș vrea să vorbim despre denumirea lor, despre denumirea plăcilor video de la Nvidia. O să aleg spre exemplificare o denumire, un GeForce, să zicem GT 540M. Și aș vrea să vorbim, am și notat într-un fișier, să vedem despre ce ar fi vorba. Vorbim GeForce, spunem GeForce, ce înseamnă? Pur și simplu, denumirea GeForce este numele de brand specific plăcilor video Nvidia, dedicate PC-urilor. G-ul, ele sunt de tipurile G-ul care nu se mai folosește de mult, GT, GTS, GTX. Vom vedea dacă vrem să cumpărăm o placă video care înaintea numerelor are aceste inițiale și ce ar însemna. G-ul nu se mai folosește, era folosit la plăci de nivel foarte jos, cam la nivelul celor procesoare cu grafică integrată, deci nu se mai folosește. GT-ul este folosit pentru procesoare grafice din clasa medie, să spunem. GTS-ul, bineînțeles, peste GT, dar până în cele din vârful de gamă. Iar GTS-ul, bineînțeles, este specificația că placa video respectivă este din vârful de gamă. GTX-urile astea mai au și terminațiile în
TI, Titanium, care înseamnă Titanium, este pentru overclock și sunt foarte, foarte puternici. Au ceva îmbunătățiri, nu sunt GTX-uri simple. Titanium. La denumirea de 540, haideți să vedem și despre celelalte denumiri. Sunt M-uri în coadă, GT-uri, am ales acest GT, să zicem 540M. Cam ce înseamnă fiecare porțiune, fiecare cifră sau literă din denumire înseamnă ceva. 5-ul, dacă ar fi să luăm prima cifră, reprezintă generația din care face parte procesorul. Ele sunt denumite de cei de la Nvidia, cam de la apariția lor. 1 ar fi prima generație din prima jumătate a lui 2009, 2 ar fi trebuit să fie din a doua generație a lui 2009, după aia 3 și 4, bineînțeles prima și a doua parte din 2010, 5 și 6 ar fi 2011 și așa mai departe, până au ajuns la generația 6. A doua cifră, 4-ul acesta din denumire, reprezintă nivelul de performanță al plăcii video. O cifră între 0 și 1 inclusiv ar fi nivelul de performanță foarte scăzut, dar oricum mai mare decât procesorul cu grafică integrată. Între 2 și 5 inclusiv nivel mediu, 6 și 9 vorbim deja de vârful de gamă, vorbim de plăcile video cu performanțe deosebite. Iar a treia cifră, 0 aceasta din coadă sau, bineînțeles, da, e o subcategorie care reprezintă o placă ușor îmbunătățită, cu mici diferențe. Iar M-ul de la final, cum am scris și aici, înseamnă că este un procesor grafic pentru laptopuri, unde vedeți M este procesor pentru laptopuri, nu desktop, deci nu pentru un PC, pentru laptopuri. Dacă ar fi să mai dau câteva amănunte despre placa video, aș putea spune ceva și despre acele părți hardware. De exemplu, memoria RAM, haideți să vorbim puțin despre memoria GPU-ului, deoarece este foarte importantă. GPU-ul creează imagini, deci este nevoie de un loc unde să păstreze informațiile și unde să păstreze acestea și imaginile realizate. Pentru aceasta se utilizează memoria RAM a plăcii video, stocând datele despre fiecare pixel, culoarea și localizarea acestuia pe ecran. O parte din memoria RAM poate acționa ca un buffer de cadre, ceea ce înseamnă că această memorie RAM memorează în ea imagini finalizate, păstrându-le până când este momentul pentru a le afișa. De obicei, RAM-ul video funcționează la viteze foarte, foarte mari și este dual portat, ceea ce înseamnă că sistemul poate citi și scrie pe ea în același timp. Celălalt tip de memorie ar fi RAM DAC, se mai găsește foarte rar acum. Acest convertor, că este un convertor practic, traduce imaginea într-un semnal analogic pentru utilizarea de către un monitor de tip CRT, cele pe tub catodic, de cei care au imaginea pe un tub, pe un monitor de tip CRT, tuburile acelea cu tuburi, vor avea memorie RAM DAC, un convertor care le dă imaginea către acel monitor într-un semnal analogic. Toate LCD-urile actuale, adică cele cu afișaj pe cristale lichide, funcționează în domeniul digital și nu necesită convertor RAM DAC. Deci toate sunt cu RAM acum. Plăcile video se mai pot folosi și în paralel, adică avem montate două plăci video, să zicem, poate chiar și 3, pe placa de bază, dar numai dacă aceasta din urmă posedă această tehnologie. SLI-ul acela SLI, unde vedeți SLI, înseamnă că sunt suportate mai multe plăci grafice pe placa de bază. Și nu aș vrea să trec peste o tehnologie foarte importantă pentru cei care dețin un calculator sau un laptop cu placă video și procesor cu grafică integrată de la Intel. Aceasta ar fi tehnologia de la Nvidia Optimus. Ce face această Optimus?
Aceasta operează pe fundal și monitorizează programele pornite. În funcție de cerințele acestora, selectează automat, comută între soluția grafică discretă și cea integrată. Deci comută între procesorul calculatorului și procesorul de pe placa video. Ce înseamnă asta? Dacă navigați pe internet, editați text, vă uitați la niște poze sau, nu știu, lucrați tot felul de chestii mărunte pe calculator, este suficientă grafica din procesor. Sistemul nu este solicitat, nu are nevoie de o putere de procesare grafică foarte mare. Grafica din procesor făcând față cu brio aplicațiilor. Dar, dacă vă decideți să urmăriți un film în format 3D, să zicem, să porniți un joc 3D preferat și nu numai, și jocuri care sunt mai recente și vreți să le jucați pe niște setări full, pe high, sau știu, aplicații, vreți să deschideți aplicații care consumă multă grafică, se comută automat grafica de pe procesor pe placa video, deci de pe unitatea grafică mai slabă pe cea mai puternică. Nu este nevoie să accesați, să apăsați niciun buton, nu este nevoie să faceți nimic, pur și simplu se comută automat și intră în funcție puterea plăcii video. După ce terminați aplicația respectivă, se comută automat pe procesor, placa video intră într-un stand-by, pur și simplu se oprește. De ce este bine și mai ales pentru laptopuri este bine? Pentru că în momentul în care placa video nu este activată, deci nu lucrați aplicații greoaie pe calculator, aceasta se oprește, pur și simplu se oprește. Ce înseamnă că se oprește? Vă dați seama, nu mai degajă căldură, nu mai consumă energie, curent, pur și simplu. Cam asta înseamnă tehnologia Optimus. Când este nevoie de putere de calcul, pornește placa video, când nu, se oprește și funcționați în continuare cu PC-ul sau cu laptopul pe grafica din procesor. Grafica din procesor care totuși nu este foarte, foarte slabă. De exemplu, uitați, am această imagine despre cea de-a treia generație de procesoare Ivy Bridge de la Intel. Au inclus o grămadă de tehnologii privind partea video, Intel cu X5-ul, care, deci asta să zicem că ar lucra fără o placă grafică în calculator, codați, transcodați, faceți absolut ce vreți cu imagini video de pe camere, de pe tot felul de unități externe, tehnologia 3D, nu mai e nevoie să mai spun despre ea, urmăriți filme HD fără probleme pe calculator, tehnologii wireless sau de protecție, dar totuși în momentul în care aceasta, să zicem că utilizează procesorul în maxim sau chiar are nevoie de putere mai mare, intră automat pur și simplu prin Optimus, acela pornește placa video și îl ajută. Ține procesorul mai rece, îl ține într-un consum mic și îl ține la relanti, ca să zic așa, făcându-și ea treaba pentru care este montată pe un sistem și mi se pare normal. Cam atâta aș vrea să zic, doar atât despre placa video. Ar fi multe de spus, dar necesită timp. Ca și recomandări, aș mai vrea să vă mai spun un lucru. V-am spus, totul diferă, vorbind de prețuri. Dacă vreți, nu beneficiați de foarte mulți bani, vă recomand, în primul rând, de la Nvidia GTX-urile, să aveți X-ul acesta în coadă, și o placă puțin mai ieftină ar fi 460, cea din seria 400. După aia o placă medie în jurul, nu știu cât ar fi acum în comerț, în jurul la 10 milioane, 1000 de lei. Chiar vă recomand pe aceasta și cu Titanium 560-ul, este o placă excepțională care are absolut toate tehnologiile moderne pe ea. În schimb, dacă decideți că a strâns ceva bani și vreți să vă cumpărați o placă de cel puțin 2000 de lei, ajungem deja la seria 600 de la GTX. O să căutați pe net și o să găsiți niște plăci excepționale, niște plăci video apărute pe piață acum care pur și simplu nu au treabă cu nimeni și cu nimic.
seria 600, 670, 680 sunt în jur de 2000-2500 de lei, dar vă garantez că sunt excepționale. Atât vă pot spune, cred că înțelegeți ce am vrut să vă zic. Cam atât despre placa video. Eu sunt Ionuț și ne vom revedea la următorul tutorial. Până atunci, baftă multă!